Dragi privitori, bine v-am găsit la ediția 53 a rubricii Ochiul Inteligent. Sunt Ana Guțu, profesor universitar și îmi face o deosebită plăcere să vă salut la o întâlnire pe calea rețelelor de socializare pentru a discuta cele mai noi, cele mai proaspete evenimente sociopolitice care se desfășoară în Republica Moldova și în regiune. Desigur, suntem în ajunul celui de-al doilea tur de scrutin. Pe 3 noiembrie 2024, cetățenii Republicii Moldova își vor alege următorul președinte pentru 4 ani. Vă amintesc că alegerea directă a președintelui a fost decisă în 2016 printr-o hotărâre a Curții Constituționale a Republicii Moldova, atunci când s-a invalidat modificarea Constituției din 2000 și s-a trecut din nou la alegerea președintelui prin scrutin universal și direct. În turul 2 al scrutinului au ieșit Maia Sandu, așa cum era de așteptat, cu 42%, aproape 43%, și Alexandru Stoianoglu. Este un cetățean al Republicii Moldova, dar și al României, așa precum este și Maia Sandu, cetățeană a României, deci ea deține pașaportul românesc. Și Maia Sandu își dorește cel de-al doilea mandat, Stoianoglu își dorește un prim mandat de președinte. Eu, profesorul Ana Guțu, vă îndemn să votați pentru Maia Sandu în cel de-al doilea tur de scrutin, să calculați la rece și de o manieră absolut rațională acest vot. Am să vă explic și de ce. Știți foarte bine că în primul tur de scrutin l-am susținut pe Tudor Ulianovski, un candidat la prezidențiale, un tânăr foarte talentat, este fostul meu student și am considerat că pentru înnoirea clasei politice din Republica Moldova este bine să promovăm și alți tineri talentați, integri, cu experiență frumoasă în cazul dat în domeniul diplomației. În turul 2 de scrutin, stelele s-au aranjat altfel. Am fost martorii unei tentative de deturnare a votului popular prin utilizarea unei scheme numită simbolic sau convențional plasa, din limba rusă setka. Eu am numit această schemă corporație criminală pentru că cei care au fost implicați în această schemă cu finanțare rusească certă zeci de milioane de dolari, repet, zeci de milioane de dolari au fost aruncați de către regimul de la Kremlin în Republica Moldova pentru a deturna rezultatul referendumului și pentru a compromite parcursul occidental al Republicii Moldova. Această schemă criminală, din păcate, nu a fost demantelată, destructurată până la alegeri, cu toate că semnale au existat foarte multe. În primul rând, trebuiau să fie atente instituțiile statului care supraveghează piața financiară, pentru că toate transferurile de bani care veneau din Rusia se făceau prin Transnistria. Deci, cei beneficiarii care erau implicați în această schemă puteau să meargă nestingerit în stânga Nistrului, în zona secesionistă, și să-și sustragă banii de la bancomate. Prin urmare, nu exista nicio problemă ca acești bani murdari să nimerească în buzunarele lor. Schema a fost pusă la punct cu participarea activă a lui Landșor, care este un criminal fugar, toată lumea îl numește oligarh. Eu zic că este un criminal pentru că a fost implicat în furtul miliardului în 2014 din Banca de Economii a Republicii Moldova, a fost condamnat în absență la ani grei de pușcărie, dar el actualmente se află în Rusia și este într-o colaborare foarte, foarte strânsă, etanșă cu oamenii Kremlinului, care au creat această rețea în Republica Moldova și rețeaua, așa cum vă spuneam și în alte emisiuni, în alte rubrici, eu doar presupuneam că în Republica Moldova coloana 5 este foarte activă și își exercită această influență nefastă asupra votului, asupra democrației electorale, dar s-a dovedit că am dreptate. Foarte des atitudinea față de astfel de semnale de alarmă
nu a fost corectă, adică mereu a fost luată în derâdere și considerată drept exagerată această atitudine vis-a-vis de pericolul coloanei a 5-a din Republica Moldova. Cine sunt acești oameni din coloana a 5-a? Sunt mai cu seamă etnicii ruși, găgăuzi, bulgari, toți sunt vorbitori de limbă rusă și sunt pensionari, au o situație socială precară, adică sunt săraci și au fost foarte ușor antrenați în această rețea, deoarece, așa cum vă spuneam, eu doar bănuiam că Șor a devenit cel mai mare angajator aici în Republica Moldova, s-a dovedit că am dreptate. Îmi pare foarte rău că instituțiile statului Republica Moldova, și mă refer la instituțiile coercitive, aici este vorba de SIS, de Ministerul de Interne, de Inspectoratul General de Poliție, aceste instituții trebuiau să reacționeze mult mai devreme și să facă ordine, pentru că, până la urmă, PAS este la guvernare de 3 ani și a pus oamenii săi în fruntea acestor instituții și se pare că aceste instituții, fie că au sabotat-o pe Maia Sandu, fie că au fost incompetente și n-au putut să destructureze la timp aceste rețele. Văd că s-au activizat, au fost aplicate niște amenzi, au fost documentate câteva sute de persoane, dar aceasta nu este suficient. Deci, dragi privitori, pericolul cu adevărat este foarte mare ca, odată cu venirea lui Stoianoglu, de exemplu, dacă el câștigă aceste alegeri, Republica Moldova să se transnistrizeze cu o viteză foarte, foarte mare, adică aici să vină la putere, pentru că nu e doar Stoianoglu în fruntea președinției, da? Eu cred că cetățenii Republicii Moldova trebuie să-și activeze memoria politică recentă și să-și aducă aminte cum pe parcursul la 4 ani de zile când Dodon a fost președinte, toată lumea râdea de Dodon, că merge la Moscova de nu știu câte ori, că se duce la Atos și bate mătănii pe acolo. Mai mult nimic n-a făcut timp de 4 ani de zile și a îmbogățit familia cu ajutorul oamenilor de afaceri din Rusia, cu ajutorul copiilor acestor oameni de afaceri, oameni politici, și mai mult nimic n-a făcut în 4 ani de zile. Deci ne-am pomenit în situația ca Republica Moldova să devină subiect de bancuri și de ridiculizare din partea lumii civilizate. Chiar dacă Stoianoglu este cetățean al României, chiar dacă are 2 fiice care sunt bine mersi în țările membre ale Uniunii Europene undeva în vest și au cariere frumoase, chiar dacă el a spus că pledează pentru valorile europene și parcursul european al Republicii Moldova, eu vă îndemn să aruncați o privire cine s-a înregimentat alături de Alexandru Stoianoglu. Alături de el s-au înregimentat oamenii de influență ai Kremlinului și Dodon este primul, da? Albu, care recent a fost prins, deci au fost făcute publice niște convorbiri telefonice cu spionii FSB-ului rusesc care au fost implicați în crearea acestei plase, aceste rețele criminale corporative de deturnare a votului occidental. Ei toți își vor dori funcții în statul Republica Moldova și, din păcate, PAS a comis mai multe greșeli care vor servi pe post de precedente pentru a declanșa alegeri parlamentare anticipate, pentru a instaura un guvern pro-rusesc la Chișinău și aceasta înseamnă, de fapt, implicarea Republicii Moldova, inclusiv în războiul din Ucraina, așa cum a spus ziaristul, influencerul, actorul, fostul consilier al lui Volodymyr Zelensky, Oleksiy Arestovici, care a spus că Republica Moldova va deveni un placdarm, un farpost pentru războiul Rusiei împotriva Ucrainei și vreau să vă spun că pericolul este extrem de mare. Asta nu înseamnă că Maia Sandu, dacă ajunge președinta a Republicii Moldova, toate riscurile dispar. Nu, desigur, riscurile rămân, dar vom avea totuși mai mult timp la dispoziție să gândim, să regândim acțiunile noastre politice, pentru că totuși Maia Sandu este un politician pro-occidental, este susținută de instituțiile occidentale și, în cazul dat, ținând cont de războiul din regiune, Occidentul este partenerul nostru principal în a ne
salva Occidentul și România. Desigur, eu ca unionistă îmi doresc foarte mult unirea Republicii Moldova cu România și vă spun de ce Maia Sandu trebuie votată duminică, pentru că este o bună româncă, pentru că ea cunoaște foarte bine limba română, pentru că știe să-și exprime coerent gândurile în limba română și să nu uităm că, în conformitate cu a noastră Constituție, Constituția Republicii Moldova, președintele Republicii Moldova este responsabil pentru politica externă. Prin urmare, Maia Sandu va ști să explice coerent, clar și cuprinzător toate problemele noastre politice în caz de, Doamne ferește, dacă se iscă un mare tărăboi aici în Republica Moldova, ceea ce nu putem spune despre Stoianoglu. Cel de-al doilea argument, desigur că este argumentul antirusesc. Votând pentru Maia Sandu, dumneavoastră, dragi privitori, votați împotriva Rusiei criminale, împotriva Rusiei teroriste, împotriva Rusiei care duce un război distrugător, sângeros în Ucraina și își ucide proprii săi consângeni, pentru că ucrainenii sunt slavi și ei. Votați împotriva regimului de la Kremlin și pentru mine personal, ca unionist, este foarte important acest vot împotriva Rusiei pe care l-ați dat, sper, la referendum atunci când ați votat da pentru modificarea Constituției în sensul introducerii orientării noastre spre Uniunea Europeană în textul constituțional. Și cel de-al treilea argument, trebuie să știți că Maia Sandu, cel puțin așa consider eu, nu se va opune unirii Republicii Moldova cu România dacă va trebui să facă acest lucru și dacă va trebui să ceară acest lucru de la România pentru a ne salva. De aceea, eu consider că toți unioniștii luminați, eu am spus luminați, fără fanatism, unioniștii luminați trebuie să o voteze pe Maia Sandu duminică 3 noiembrie la funcția de președinte a Republicii Moldova. Eu vreau să vă spun, nu am poze cu Maia Sandu, nu am videouri cu Maia Sandu, nu am fost plătită de cei din PAS sau de alte organisme ONG-uri pentru a face acest apel. Pur și simplu sunt o persoană informată, sunt un cetățean rațional care gândește la rece și niciodată nu am pus în prim plan interesele personale și interesele meschine, partinice sau de alt gen. Mereu am avut o gândire critică, o gândire luminată a tot ceea ce înseamnă responsabilitate. Pentru că, de ce fac apel mai ales către unioniști, am remarcat pe rețele de socializare unii ziși unioniști, care posibil că și sunt unioniști, care cheamă să fie votat Stoianoglu și am rămas perplexă. Există o răutate, nu știu de unde această răutate s-a luat împotriva Maiei Sandu. Da, a comis anumite greșeli, mai cu seamă partidul său a comis multe greșeli, consilierii săi au comis foarte multe greșeli, dar aceasta nu înseamnă că acum este timpul să ne ocupăm de discuțiile în jurul acestor greșeli și să punem în prim plan supărările personale. Noi vom vorbi despre aceste greșeli și vom da sfaturi Maiei Sandu după ce va câștiga cel de-al doilea mandat. De aia și vă zic, votați Maia Sandu pentru ca să vă puteți rezerva dreptul de a o critica și de a o consilia pe rețelele de socializare după ce va câștiga cel de-al doilea mandat. Iar ceea ce urmează să facă, desigur că ține și de schimbarea anumitor membri ai guvernului, poate chiar schimbarea guvernului în totalitate, de schimbarea consilierilor, de ceea ce trebuie să facă în raport cu instituțiile coercitive și așa mai departe. Dar, în primul rând, trebuie să obțină victoria duminică și să-și ia cel de-al doilea mandat. Vom avea 4 ani la dispoziție pentru ca forțele unioniste și europene să se regrupeze, vin alegerile parlamentare și acesta este un punct esențial pentru noi toți, ca să putem să înțelegem miza a tot ceea ce vrea să facă Kremlinul aici, în Republica Moldova. El vrea să obțină o majoritate rusească, nici nu mai spun pro-rusească, rusească, kremlineză, la alegerile parlamentare care vor avea loc anul viitor. Eu vreau să vă spun că unioniștii au o șansă foarte bună să acceadă în Parlament anul viitor dacă vor avea suficient discernământ să se unească într-o forță puternică și vor constitui un grup parlamentar în viitorul Parlament
vor face o coaliție pro-occidentală a idomacelei care a existat în 2009 și vor asigura Republicii Moldova cel puțin o stabilitate pro-occidentală pentru următorii ani. Pentru că dacă lucrul ăsta nu se întâmplă în 2020, nu se întâmplă în 2025, din păcate, Republica Moldova va pica de pe harta intereselor Occidentului. Acum, treptat, pentru că am pronunțat cuvântul Occident, trec la situația internațională regională și nu doar internațională mondială. Pe 3 noiembrie vor avea loc alegerile prezidențiale în Republica Moldova, dar pe 5 noiembrie va fi finalizat procesul de votare în Statele Unite ale Americii și toată lumea este cu ochii pe Statele Unite ale Americii. Cumva toată lumea așteaptă rezultatul acestor alegeri, cine va fi Trump sau Kamala Harris, și cumva toată lumea leagă rezultatul acestor alegeri asupra și rezultatului războiului Rusiei împotriva Ucrainei, ceea ce poate că nu este foarte, foarte corect, pentru că stabilitatea americană, faptul că Statele Unite ale Americii sunt totuși o democrație veche, o democrație cu tradiție, acolo nu se iau decizii pur și simplu așa, există un sistem întreg care conduce cu Statele Unite ale Americii. Desigur că locatarul de la Casa Albă va pune amprenta asupra deciziilor politice, dar cumva lumea așteaptă rezultatul acestor alegeri. Și Europa de asemenea, Uniunea Europeană așteaptă și ea rezultatul acestor alegeri, pentru că, din păcate, Uniunea Europeană pare a fi neputincioasă împotriva ceea ce face Rusia în Ucraina. Occidentul Unit, Uniunea Europeană și Statele Unite ale Americii ezită în a-i permite Ucrainei să lovească ținte în adâncul teritoriului rusesc pe de o parte și în a-i furniza Ucrainei armament serios pentru a învinge Rusia în acest război. Din păcate, Rusia a demonstrat că poate să zădăre Occidentul Unit așa cum îi trăsnește ei prin cap. S-a ajuns la aceea că Rusia a trimis pe frontul din Ucraina militari nord-coreeni, 12.000 de militari nord-coreeni, plus încă o serie de generali nord-coreeni care sunt în spatele frontului și uitați-vă cum a reacționat Occidentul, nicicum. Macron n-a reacționat nici într-un fel, Macron are probleme interne pentru că a declanșat alegeri parlamentare anticipate și are probleme cu guvernul pe care l-a înscăunat, are probleme cu opoziția care nu este de acord cu acțiunile sale politice. Scholz n-a reacționat nici într-un fel, Scholz de altfel este un lider politic foarte slab, știm că în Germania a ridicat capul partidul de sorginte fascistă, un partid similar există și în Austria, acela a câștigat alegerile. Vedem că în statele europene se petrec lucruri foarte urâte. Uitați-vă la comportamentul lui Viktor Orban, care a mers în Georgia, unde visul georgian, partidul pro-Kremlin, partidul oligarhului Ivanișvili a câștigat alegerile și Orban, fiind actualmente și în fruntea Consiliului European, pentru 6 luni a plecat în Georgia și nu se știe în calitate de ce. De ce l-a salutat alegerile din Georgia și a arogat acest rol de lider al Uniunii Europene și a plecat acolo să salute victoria partidului visul georgian. Uitați-vă la Fico, care scuzați-mi parafraza, se fâțâie și tot lansează tot felul de chestii extremiste și este împotriva susținerii Ucrainei și nu vrea ca Ucraina să intre în NATO și nu știu ce a mai zis acolo și tot așa. Deci în statele Uniunii Europene au ridicat steagul suveraniștii. Să nu uităm și de România, uitați-vă, Deana Șoșacă și Simion fac ravagii prin electoratul românesc. Eu sper că nu sunteți susținătorii Deanei Șoșoacă și a lui George Simion, cei care mă priviți pe mine, iar dacă mă priviți, vă rog frumos să nu-i votați și să abandonați această idee. Europa este într-o cumpănă pentru că
a durat prea mult faptul că a funcționat în baza Constituției sau tratatelor de la Lisabona din 2007, nu și-a modernizat aceste tratate. Uitați-vă ce s-a întâmplat la BRICS, în Kazan, Tatarstan, Rusia. Antonio Guterres, care este secretarul general al ONU, a plecat să participe la reuniunea BRICS. Guterres n-a fost să participe în Elveția la conferința pentru pace organizată de Ucraina și susținătorii săi, dar a plecat să participe la BRICS. Antonio Guterres a fost declarat de Israel persona non grata, Ucraina ar fi trebuit să facă la fel. Cum au reacționat Macron, Scholz? N-au reacționat nici într-un fel. De ce se procedează așa? Pentru că războiul nu este pe teritoriul lor. Războiul este departe de Franța, de Germania, de Italia, fiecare își vede de treabă, iar discursul lor în raport cu Ucraina, care zice, domnule, uite, Georgia a lăsat 20% din teritoriu și este fericită, de ce nu faceți și voi, nu acceptați și puneți punct războiului, la care ar trebui să le spunem lor, dar dacă ce-ar fi să le spunem Franței, ia încedați Alsacia și Lorena Germaniei, pentru că voi ați luptat pentru aceste pământuri, ele nu vă aparțin. Sau Italiei să spunem, ia în Sicilia să se separe, că merită să fie stat independent. Sau altfel de discursuri pentru teritorii care sunt disputate, istoric au fost disputate. Deci războiul este pe teritoriul Ucrainei și cetățenii Republicii Moldova trebuie să înțeleagă. Doamne ferește dacă acest război se mută pe teritoriul nostru și lucrul ăsta poate să se întâmple foarte ușor. Noaptea trecută Odessa a fost atacată cu 10 rachete balistice. Sunt morți în fiecare zi în Ucraina. Mor copii nevinovați, mor oameni nevinovați civili care nu fac decât să trăiască pe propriul lor pământ, să-și ducă viața, iar rușii îi omoară. Repet, rușii îi omoară. Rușii nu se vor opri în a omorî pe cei care locuiesc pe teritoriul Republicii Moldova, dacă așa îi va dori osul lui Putin sau osul regimului de la Kremlin. De aceea trebuie să conștientizăm pericolul enorm, această sabie a lui Damocles care este suspendată deasupra capului nostru și nu doar deasupra Republicii Moldova, ci și deasupra întregii Europe, pentru că, din păcate, Europa, Occidentul Unit, s-a dovedit a fi slab. De ce spun că a fost slab? Și revin la faptul că cetățenii Republicii Moldova trebuie să conștientizeze acest pericol, pentru că Occidentul Unit îi lasă pe ucraineni să moară și nu ia odată și odată o decizie împotriva regimului de la Kremlin. Dronele rusești, bombele aviaghidate zboară și pe traversează teritoriul României pentru a ajunge în Ucraina și nimeni nu le face nimic. Ce a făcut Erdogan, ce a făcut Turcia, când timp de 17 secunde un avion bombardier rusesc a încălcat spațiul aerian al Turciei? Erdogan l-a dat jos, în sensul că armata lui Erdogan, pentru că Turcia este țară membră a NATO și a acționat exact în conformitate cu legislația internațională. Din păcate, statele membre ale UE ezită, și mai ales statele membre NATO, ezită să aplice acel articol al 5-lea și îi permit lui Putin și regimului de la Kremlin să demonstreze că nu există linii roșii pe care el nu le-ar trece. Deci pentru el linii roșii nu există. El încalcă absolut tot, a implicat militari nord-coreeni în război și asta înseamnă de fapt o terță parte, o terță țară participantă în acest război, înseamnă un război mai mult decât bilateral Rusia împotriva Ucrainei. Este un început de război mondial, dacă doriți. Toate aceste probleme care s-au acumulat și care țin pe de o parte de necesitatea opririi regimului de la Kremlin în a omorî oameni în secolul 21, încălcând toate, dar absolut toate normele internaționale și necesitatea ca Occidentul Unit să-și revadă structura instituțională, și mă refer și la instituțiile UE și mă refer și la
Organizația Națiunilor Unite, unde, imaginați-vă, Rusia până în prezent n-a fost exclusă din Consiliul de Securitate. Cum se poate așa ceva? Rusia nu a fost exclusă din Consiliul de Securitate, India, care își dorește de mult loc în acest Consiliu de Securitate, nu este primită, iar Rusia omoară oameni nevinovați în Ucraina, nu încetează acest război și ea continuă să fie membru în Consiliul de Securitate ONU. Deci lucrurile sunt foarte împletite, foarte încurcate și există o singură speranță ca lucrurile să se schimbe, uitându-ne așa la tot ceea ce se întâmplă în Rusia, există o singură speranță că regimul de la Kremlin să se automacine, să se prăbușească, pentru că actualmente Rusia este condusă colectiv. Acolo nu există o persoană care decide. Probabil că ați remarcat acest lucru. Putin nu mai este Putin, el este contestat, uitați-vă la comportamentul lui și până în toamnă profundă iarnă, posibil vom asista la revoluție de palat. Sper că lucrurile într-adevăr să se întâmple, pentru că îmi dau bine seama că acest război nu poate fi oprit decât printr-o schimbare care se va produce la Kremlin. Dar în așteptarea acestei schimbări la Kremlin, eu vă îndemn să fiți vigilenți și să folosiți arma care ne stă la îndemână, votul. Duminică trebuie să fim numeroși la vot. Pentru că votul pentru Maia Sandu nu este doar pentru persoana ei ca președintă a Republicii Moldova. Votul pentru Maia Sandu este pentru un răgaz de 4 ani, când vom avea posibilitatea să ne regrupăm și să ne pregătim pentru scenarii și pentru cataclismii care ar putea să urmeze aici în Republica Moldova, pentru că noi nu suntem deloc feriți de pericolul rusesc. Acest pericol există și va trebui să acționăm în consecință cu sprijinul României, cu sprijinul Ucrainei, cu sprijinul țărilor membre ale Uniunii Europene, în a ne proteja de acest monstru care este Rusia lui Putin, Rusia regimului lui Putin, pentru că Putin de fapt nu mai este un nume propriu, ci este dacă doriți, o doctrină fascistă modernă, o doctrină neofascistă. Putinismul este o doctrină neofascistă și democratizarea Rusiei, din păcate, nu va avea loc nici mâine, nici poimâine și, în general, nu știu dacă va fi posibil această democratizare. Iată de ce noi trebuie, în primul rând, să ne protejăm pe noi înșine. Și știți foarte bine care este opinia mea, unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru este unica soluție viabilă și valabilă pentru ca noi să fim împreună cu lumea civilizată din toate punctele de vedere, predictibilitate, legislație occidentală, securitate în primul rând, pentru că România este țară membră NATO, iar noi nu suntem, din păcate. Duminică 3 noiembrie, toți mergeți la vot, votați Maia Sandu, pentru ca a doua zi, 4 noiembrie, să nu fiți martorii unor surprize absolut neplăcute de care degeaba vă veți plânge ulterior.